și bine v-am găsit la un episod. Sunt alături de iFlame. Salut! Și facem iarăși PvP, numai că nu avem arc. Da. Ok, hai să începem. Hai să rog și fishing road-ul. Ok, eu-l pun aici, colț și ăstea. Gata. Stai că vreau să-l arunc. Dă naibii că nu merge. Gata. Ok, da? 3, 2, 1. Ok, m-a rupt pentru că am lag. Așa e și la mine sale. Știu. Păi îți dă de 5-1 în episodul tău. Da, pentru că lag. Și acum e rândul meu să-ți dau 5-1. GG. Bă, stai puțin că am o idee. Stai că vreau să fac ceva. Ce-ți faci, mă? Stai mă, ca să facem ceva să fie mai repede. Stăm atâta. Ok, aștept. Până atunci verific ceva la firmare. Verifică. Ce vrei tu? Gata. Ce faci, mă? Stai, dă-te. Setezi acolo PvP-ul? Nu. Să dai oare PvP? Nu. Da? Poți să-i repari să repari și să dai viață după ce terminăm PvP-ul, știi? Păi vreau și eu ăla. Păi, ieși afară și ți le dai. Că nu merg. Apeși pe buton. Bă, nu mă lasă să ies. Gata. Acolo e repari și aici iar. Stai că le... Ăsta nu... Bă, de ce am fly? Iar. Și aici pe aer. Gata. Hai înăuntru. Bă, nu! Hai mă, să deschid eu. Hai mă, intră. Hai. 3, 2, Gata. 1. Dă-i. Mai? O inimă. GG. Fuck it. Gata. Ce bă, eu? Creeper, bă! Scârți. Creeper prost. Bă, vreau și să ies. Ieși. Păi nu pot. Ei, deschide ușa. Păi dacă nu-i butonul. A, da. Mai apasă odată. Și cu ăsta ce faci? Hai cu repair. Să le lași? Bă, nu merge repair. Gata. Bă, dar mă enervează căcata asta de ușă. Am lag și nu se deschide. Repair-ul nu merge, le dau și noi repair. Lasă-l, dă naiba. Gata. Da, stai. Stai, nu. Hai. Bă, aștepți? Da, aștept. Eu îmi dau survival până nu te dai mai spate. Bine, gata. Hai, 3, 2, 1 și... Cât? Gâgă. Cât ai? 2 inimi. Bă, dar nu înțeleg de ce nu-ți iau inimii. Bă, n-auzi că 2 inimi. Rămăsăi, când zici că... Păi nu ți le iau. Asta e. A, vine la mine așa, deasupra, a? Hai că deja e cât e 3-0. 3-0, hai să fie 4-0. Bun.
Ok. Repair. Stai să-mi dau repair. Repair. Gata. Stai să mă încarc și eu. Gata. Eu tot sunt gata. Ok. Am prins combo, frate, că am lag. E scârți și tu prindeai. Gata, sunt GG. Ce mă? Și cum? Nu știu, ai 4-1. GG. Stai un pic, gata. Nu, măcar nu știu cum. 3, 2, 1. Așa, GG. Acum omori cât buna. Știu, că am lag de rupi. Da. Ce credeai când ai 5-0? Da. În amândouă episoade la fel, bă, nu cred. Gata. Ok. S-a terminat cu 5-1. Da. Și în episodul la fel. Hai să dăm repede War PvP și să încheiem episodul. Stați un pic să se facă mapa asta. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne revedem data viitoare. Pa! Pa! Pa!